Salutare tuturor și bine ați venit din nou la o nouă rețetă! Astăzi vom face împreună o prăjitură delicioasă fără coacere, cu lămâie, cu puține ingrediente și fără cuptor. Deci, dragii mei, haideți să vedem cum pregătim acest delicios desert. În primul rând vom avea nevoie de o tăviță pentru cozonaci pe care o vom îmbrăca în folie alimentară. O vom da puțin deoparte. Într-un bol mai mare vom adăuga 400 ml frișcă lichidă, 300 de grame lapte condensat, 140 ml zeamă de lămâie și amestecăm aproximativ un minut până se îngroașă. Ați văzut cât de ușor se pregătește această cremă? Și este un deliciu! Crema noastră este gata, acum vom avea nevoie de tăviță. Vom pune un strat subțire de cremă, așa cum vedeți că procedez eu în imagine. Iar acum vom avea nevoie de pișcoturi pe care le vom înmuia în lapte. Vom înmuia pișcoturile în lapte și vom pune un strat de pișcoturi, așa cum vedeți că fac eu. După care vom pune iarăși un strat de cremă, iarăși pișcoturi și tot așa până terminăm crema. Ultimul strat trebuie să fie un strat subțire de cremă. Am ajuns și la ultimul strat de cremă. Aici vom pune foarte puțină cremă, după care vom împacheta prăjitura în folie alimentară și o vom da pentru 4 ore la frigider. Dacă doriți să faceți această prăjitură într-o tavă mai mare, doar trebuie să dublați cantitățile ingredientelor. Prăjitura noastră a stat 4 ore la frigider, acum vom înlătura folia alimentară și o vom scoate cu grijă pe un platou sau o farfurie. Și delicioasa noastră prăjitură cu lămâie este gata, uitați cât de bine arată. Acum o vom decora deasupra cu coajă de lămâie, după care se poate savura. O voi tăia să vedeți cum arată și în interior. Bunătatea de pe lume! Deci, dragii mei, vă doresc poftă bună, spor la treabă și numai bine tuturor! Pa, pa!